Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Mă uitam zilele astea la știrile care vin de pe șosele și despre cât de tare merg unii și cât de băuți sau drogați sunt alții. Apropo de asta, știți că anul trecut a fost anul în care poliția a dat publicității diverse statistici privind numărul șoferilor găsiți pozitiv la testele rapide antidrog făcute pe marginea drumului. Cifre din care rezultă situații cu totul bizare, ca și cum jumătate dintre șoferii prinși în neregulă ar fi și drogați, nu numai băuți. Am avut mai multe intervenții pe tema asta. Am descoperit că testele acestea rapide dau foarte multe rezultate false. Asta din cercetările documentare pe care am făcut-o noi. Că în unele țări ele nu sunt folosite. Ei bine, iată acum, la început de an, au venit unele explicații de la Consiliul Superior de Medicină Legală, care practic confirmă ceea ce a tot scris presa luni la rând. Medicii legiști spun că, la fel ca în cazul testării pentru depistarea infecției COVID, rezultatele testelor rapide antidrog adesea nu coincid cu cele ale testelor de înaltă performanță sau certitudine. Scrie site-ul ziare.com. Doar că testele rapide de COVID-19 nu-ți dau dosar penal dacă ești pozitiv. Adică, știm, din timpul pandemiei, testul corect era PCR-ul. Da. Înainte de asta, avem fiecare, luăm de la farmacie teste rapide care mai dădeau și erori, mai... Bun, mă rog, îți faceai o idee în cazul în care... Da, te duceai și îți faceai PCR-ul. La testul ăsta rapid, antidrog, dacă te trage poliția pe dreapta și îți dă burețelul ăla sau ce îți dă, îți faci un test rapid antidrog și ești pozitiv, ai încurcat-o. Că îți saltă permisul pe loc, ești într-o situație imposibilă la serviciu, în familie, bă, drogatul ăla, ia uite, drogatul, nu știu ce, îți faci un dosar penal. Dacă ai un serviciu, dacă ești șofer. Da. Ești șofer, te-ai nenorocit. Te-ai nenorocit. Medicii legiști spun că vechile aparate care au dat multe erori vor fi înlocuite. Bă, dar numai bine le înlocuiați înainte să nenorociți oamenii, nu medicii legiști, polițiștii. Adică numai bine nu le foloseați dacă știți că dau erori și este clar că dau erori. Numai bine nu le foloseați deloc. Citez. Pentru mărirea acurateței și selectivității metodei de testare în trafic de către poliția rutieră au fost achiziționate ultimele generații de echipamente utilizate și de majoritatea polițiilor din alte state, bla bla, nu știu ce. Aceste echipamente urmează să le înlocuiască în următoarea perioadă pe cele vechi, încă existente la nivel național. Și până atunci, continuăm să le folosim pe cele care dau erori și care duc la suspendarea permisului și la inițierea unui dosar penal? Adică chiar așa o glumă? Nu înțeleg. Mi se pare o totală irresponsabilitate. Ce poate face șoferul care trebuie să fie testat? Consiliul de Medicină Legală precizează că acesta poate alege să facă un test orientativ la fața locului sau poate cere să fie dus la unitate medicală autorizată, unde să fie recoltate probe biologice, trimise apoi la un laborator, într-o unitate medico-legală. Adică să refuzi, de fapt, ăla testul rapid și să vrei să ceri să fii dus la IML dacă îți cere poliția. Și vreau să spun că eu așa am decis să fac. În cazul în care pe mine poliția mă trage pe dreapta și îmi zice alcool test, n-am nicio problemă la alcool test, că știu că alea nu dau erori, sunt absolut ok, eu nu conduc băut. Nu conduc băut din principiu și că e ilegal și că nu e în regulă. Dar dacă îmi cere să fac drug test de ăla, îmi pare rău, eu le spun mergem la IML. Pentru că nu pot să risc să fac un test care dă erori, adică până și Consiliul Medicilor Legiști spune aparatele acestea dau erori și o să fie înlocuite la un moment dat. Bun, când o să fie ele înlocuite, atunci o să fac. Când o să aveți aparate care nu dau erori, da, o să fac. Altfel, mergem să-mi luăm sânge. Nu pot să-mi permit să dau un rezultat fals pozitiv, se umple presa. Petreanu de la Deșteptare a prins drogat în trafic. Am venit și noi subiecte. Da, în sfârșit, da. Adevărul e că dacă e vorba de alcool, testul ăla poate da eroare doar la nivelul alcoolemiei, cel mult. Să zici da, că te duci la IML și în loc de 0,1 e 0,2 da, sau mai știu eu ce. Problem, chestii de genul ăsta, știi? Testul sunt super safe. Da, adică și acolo bănuiesc că sunt erori. La nivelul ăsta, la nivelul poate măsurării alcoolemiei.
poate. Dar nu te dă bad, ca să zic așa, la volan, dacă nu ești. Nu, dar da, cred că dosar penal la alcool este peste 0,4, am zis. Nu vreau să greșesc, nu știu, nu m-a preocupat niciodată. Cred că rezolvarea problemei ar trebui să fie tocmai să nu mai permisul pe loc, ci să aștept să fie confirmat testul ăla rapid. Uh-huh. Pentru că eliminarea testelor rapide poate ar duce la mulțirea accidentelor cauzate de cetățeni care umblă drogați la volan. Păi da și nu, că dacă persoana respectivă chiar conduce sub influența drogurilor, atunci nu poți să-i lași permisul până când se confirmă ceva. Pentru că tot IMEL o spune, sunt foarte multe astfel de solicitări. Și da, durează și foarte mult, da, durează foarte mult până se dă un răspuns. Știi? Da. Deci, ok, trebuie identificați șoferii care conduc sub influența drogurilor în trafic, care sunt în trafic, nu e nicio discuție aici, trebuie scoși din trafic, sancționați legal, nu avem niciun fel de opoziție față de ideea asta, dar sancțiunile acestea trebuie aplicate pe baza unor date reale, nu unor date care se dovedesc a fi în enorm de multe cazuri, în suspect de multe cazuri, a fi eronate, pentru că sunt teste rapide care nu dau rezultate corecte și care sunt prea sensibile la diverse substanțe. La alcool cumva e mai simplu. Adică se urmărește o singură substanță, nu știu chimic cum se cheamă, asta din halena alcoolică, și reacționează aparatul. Dar la substanțe stupefiante sunt numeroase, înțeleg, care pot provoca efecte psihotrope. Și atunci testele astea trebuie să fie mult mai clare, mai precise, mai bine calibrate. Nu cred că e responsabil din partea poliției române și a statului român să facă dosare penale unor șoferi pe baza unor teste rapide care dau erori. Asta este părerea mea. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.